unde nu-i picior de om. Măi, Doamne, unde nu-i picior de om și doar frunzele de pom, măi. Și mi-aș lua copiii mei, și mi-aș lua copiii mei să-i feresc de oameni răi, măi, Doamne. Când are atâtea frunze pomul, câte fețe are omul. Măi, Doamne, că s-a făcut lumea prea rea, s-a făcut lumea prea rea, să-mplinește Biblia, lumea nu mai e cum știam.